Bun, tocmai ce l-am deschis, hai să ne și să află înăuntru. Bun. Aici pachet de PS3, anul 2023. Cred că sunt mai multe. 2, 3, o să uite aici un PS3. Bun, deci 3 pachete acolo. 4 pachete. 5 pachete de PS3. Foarte frumos. Aici 3, 4, 5, 6 pachete de Piccolo. Foarte frumos le punem aici. Un set de Vampire cu flash. Foarte frumos. L-am testat, vom testa. Așa că dați un follow să fiți pregătiți. Să vedeți. Aici ceva frumos. Pirobum 18 grame. Foarte frumos. Punem aici. Avem aici FS6 echivalent Grum 8. 8 grame pe bucată. 10 bucăți într-un set. Foarte bune. Am avut până acum, dar vom testa. Și cam asta a fost coletul. Ceau!